Intrarea în oraș prin poarta sudică aparține unei biserici și acolo este o pictură. Când intri în orașul Obidos, parcă ai intra în altă lume. Totul este medieval, totul cu piatră, totul învechit. Seamănă cu orașul Avila. La intrare în cetate, deasupra unui arc, se află o statuie a Maicii Domnului, surâzătoare și foarte frumoasă. Se află o statuie a Maicii Domnului, surâzătoare și foarte frumoasă. După ce intri și parcurgi puțin localitatea Obidos, la ieșire, în spatele statuii se poate vedea o inscripție încurajatoare și mângâietoare. Inscripția conține niște cuvinte ce pot fi o chemare, cuvinte ce par fi spuse chiar de Maica Domnului. Oprește-ți pașii, fiul meu, fără mine nu ajungi departe, dacă ai nevoie de mine, cheamă-mă. O asemenea poartă de la Obidos aș putea considera fiecare sărbătoare a Maicii Domnului, care ne face exact această invitație. Oprește-ți pașii, credinciosule, oprește-ți pașii, creștinule, fără mine nu ajungi departe. Iată așadar și astăzi suntem într-o sărbătoare a Maicii Domnului. Nu există nicio lună, cred eu, care să nu aibă măcar o sărbătoare. Și așa că suntem în sărbătoarea Sfintei Fecioare Maria Regină, care pare să fie o paralelă a sărbătorii lui Hristos Rege. Este o sărbătoare relativ nouă, instituită de Papa Pius al XII-lea în anul 1955, în zilele noastre. Înainte, această sărbătoare se celebra la 31 mai ca o încoronare a lunii dedicate Maicii Domnului. La 22 august, cum este azi, se celebra altceva, inima neprihănită a Mariei. Papa a dorit să fie această sărbătoare ca o apropiere, dar și o continuare logică a sărbătorii din 15 august, adică Maria, după ce este înălțată la cer, este încoronată ca regină. Papa Pius al XII-lea, în scrisoarea enciclică Ad Celi Reginam, spunea: Maria e mama capului bisericii, a lui Iisus, dar și a membrilor corpului mistic, care este biserica, suverană și regină a bisericii, care este părtașă nu numai la demnitatea de regală a lui Iisus, dar și ca dătătoare de viață și sfințitoare a tuturor creștinilor care fac parte din trupul mistic, biserica. Cerului, de fapt. Acolo noi ne uităm către Maica Domnului. Și sigur că putem remarca motivații pentru care Maria a ajuns acolo. Și iată câteva asemenea motivații. Un om și o femeie au colaborat la ruinarea noastră. Remarca Sfântul Bernard. Adam și Eva, printr-un păcat, ne-au ruinat. Prin urmare, trebuia ca un alt om și o altă femeie să colaboreze și să coopereze pentru repararea demnității noastre. Cei care au făcut acest lucru pentru noi sunt Iisus și Maria. E adevărat că pentru a ne salva, pentru a ne răscumpăra, o putea face Iisus singur, nu? Dar a fost mult mai potrivit ca reprezentanți ai celor două părți ale omenirii, bărbați și femei, să colaboreze pentru mântuirea noastră, așa cum a fost la început, un bărbat și o femeie. În același sens, Sfântul Albert cel Mare îi acordă Mariei titlul absolut minunat: colaboratoare a răscumpărării. Colaboratoare a răscumpărării. Co-răscumpărătoare. Adam și Eva au vândut lumea pentru un singur fruct. Dar Maria, spune Sfântul Albert, și Fiul ei divin au salvat omenirea cu o singură inimă. Preafericita Fecioară Maria, fiind ridicată la demnitatea de mamă a Regelui Regilor, Sfânta Biserică are motiv să o cinstească și să ceară tuturor să o cinstească cu acest titlu de regină. Bernardin de Siena declară: așa cum creaturile îl slujesc lui Dumnezeu, la fel trebuie să-i slujească Mariei.
îngerii, oamenii și tot ce există în cer și pe pământ, fiind supuși împărăției lui Dumnezeu, în același mod ei sunt supuși și reginei glorioase Maria. Și acum am să aduc aceste câteva argumente. De ce Maria este încoronată? Ce înseamnă de fapt încoronare? A primi o coroană. Mai întâi de toate, așa cum știm în vechea liturghie și mai ales în Orient se mai păstrează și astăzi, coroana înseamnă sau simbolizează căsătoria, cununia. Mirii poartă pe cap coroane. Fecioara Maria este femeia alianței, încoronarea ei în cer de către Sfânta Treime, arătând că cununia ei cu Dumnezeu a fost perfectă, trăită în toată plinătatea. 2. Coroana este simbolul victoriei, așa cum reiese din Apocalips. Încoronarea Mariei marchează tocmai triumful ei asupra a tot ceea ce este rău, asupra forțelor distrugătoare ale păcatului și morții. 3. Încoronarea Mariei în cer vrea să spună că Maria devine părtașă la împărăția lui Hristos. Ea însă și-a spus, eu sunt slujitoarea Domnului, ori a sluji înseamnă a domni. Coroana Mariei, conform Apocalipsului, este o coroană a vieții și a nemuririi. Prea fericita Mama lui Dumnezeu trăiește în slava cerească, iar încoronarea sa semnifică faptul că ea este vie, iubitoare, ajutătoare, glorioasă. 4. Încoronarea mai înseamnă și un gest de mulțumire și recunoștință. Recunoștința lui Iisus față de mama sa. Iar încoronările statuilor și icoanelor pot fi cele mai frumoase gesturi de recunoștință din partea oamenilor care mereu primesc haruri nenumărate de la Regina Cerului. 5. Încoronarea poate fi și un semn de speranță. Acum, vinerea trecută, la Cacica, Preasfințitul Petru Gheorghe a avut un gest și un ritual cu totul aparte, premieră pentru noi, pentru că icoana de la Cacica, pe care toți o cunoașteți, dar n-ați văzut-o, cred că acum încoronată, a primit 2 coroane. Episcopul a pus pe fruntea Mariei și a copilului Iisus 2 coroane foarte frumoase. Merită să le vedeți. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra Madre, Regina della pace. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra Madre, Regina della pace. Viva Maria, Maria la... Dar e important că în momentul în care încorona acele figuri, acele chipuri, erau niște cuvinte frumoase, importante și grăitoare. Iată ce spune ritualul în acel moment. Episcopul a spus așa, așa cum prin mâinile noastre ești încoronat aici pe pământ, așa și noi să fim învredniciți să fim încoronați de tine cu slavă și cinste în ceruri. Și apoi, punând pe chipul Mariei, spunea, așa cum prin mâinile noastre ești încoronat aici pe pământ, așa și noi prin tine să fim învredniciți să fim încoronați de Iisus Hristos, Fiul tău cu slavă și cinste în ceruri. Adică, concluzia ar fi că dacă Maria a fost încoronată, noi toți, cei care suntem ai lui Hristos, care tindem spre viața veșnică și vom câștiga viața veșnică, vom avea aceeași încoronare. Să fim învredniciți a fi încoronați și noi în ceruri. Iubiți credincioși, Maria ca regină, pe de altă parte, n-a rămas acolo izolată în cer. Domnește și gata. Maria păstrează o permanentă legătură cu pământul. Asta e foarte important. Adică să nu credem că prin faptul că ea este regină undeva stă departe. De obicei la o regină pământească nu prea ajungem, nu avem acces, nu? Ori aici e tocmai invers. Spunea un autor că Maria nu este numită împărăteasă.
Împărăteasa de obicei spune că este undeva sus, domină, cu autoritate, poate cu puțină distanță, cu aroganță. Este folosit cuvântul regină. Regina înseamnă cea care slujește, cea care are grijă, cea care are milă de cel sărman din regatul său. Tocmai de aceea Maria rămâne mai departe legată de noi absolut pe aici pe pământ. Și am să vă prezint un exemplu, unii poate îl știți, unii ați fost chiar acolo. La Roma există o biserică care se numește Trei Fontane, locul unde a murit Sfântul Paul. Lângă această biserică este așa un parc frumușel, unde a avut loc o revelație interesantă și o convertire de mare anvergură. E vorba de așa numitul Bruno Cornacchiola, care a trăit între 1913-2001, contemporan cu noi toți. După ce s-a căsătorit, deși era catolic, a participat la războiul civil spaniol ca voluntar. Aici își părăsește credința, devine neoprotestant și la insistența unui militar german devine fanatic anticatolic, totalmente. La 12 aprilie 1947, deja se pregătea să țină niște conferințe tocmai împotriva Maicii Domnului, adică să atace Fecioria Mariei, neprihănită zămislire și înălțarea Mariei la cer. În data de 12 aprilie 1947 se afla tocmai în parcul de la Trei Fontane cu cei trei băieți ai săi. La un moment dat băiatul cel mic dispare și undeva este o grotă acolo, îl găsește acolo. Îi cheamă și pe ceilalți, Gianfranco este mișcat totalmente, se grăbește, îi cheamă pe toți acolo și le spune: ia uitați-vă aici ce doamnă frumoasă! Ceilalți doi fii au ajuns și ei la grotă și au îngenunchiat. În cele din urmă vine și Cornacchiola, Bruno, și, deși el era anticatolic, era anti-Maica Domnului, o vede și el pe Sfânta Fecioară frumoasă, strălucitoare, îmbrăcată într-o haină albă, o cingătoare roșie și o mantie verde care îi acoperea capul și cobora până la picioare. La piept strângea Sfânta Scriptură și a spus următoarea frază: Bruno, eu sunt Fecioara Revelației. Tu mă persecuți, dar de acum oprește-te, intră în turma sfântă, basta Bruno, basta cu conferințele, basta cu răutatea. Ceea ce Dumnezeu a promis rămâne neschimbat. Îți mai amintești de cele 9 vineri pe care le-ai celebrat când erai tânăr, îndemnat de evlavioasa ta soție, înainte de a apuca pe calea greșelii? Bruno, întoarce-te! Bruno, gata! Bruno, revinoți! Bruno Cornacchiola a spus că, după ce a auzit aceste cuvinte, a simțit o mare și profundă bucurie, iar din acel moment a devenit un mare, mare predicator al Maicii Domnului. Ba chiar când s-a întâlnit cu Papa Pius al XII-lea, la 9 decembrie 1948, a spus: Sfinte Părinte, eu eram deja angajat la un atentat. Cei cu care eram în anturaj mi-au spus că ar trebui să te ucid. Era acest proiect în mintea mea. N-am făcut-o, tocmai de aceea astăzi mulțumesc lui Dumnezeu că suntem împreună. Sfânta Fecioară Maria, și încheie aici, a vrut să fie totdeauna aproape de oameni, să-i convertească pe oameni. Ce ne trebuie nouă azi și aici? O mai mare apropiere de Maica Domnului, un sentiment al apartenenței noastre ca și copii ai săi, că noi suntem ai Mariei. Închei cu câteva cuvinte foarte frumoase ale lui scriitorului Paul Claudel. Maica lui Iisus și Maica mea, eu vin la tine să mă rog. Nu am nimic să-ți ofer, nu am nimic să-ți cer. Vin, Maică Sfântă, doar să te privesc. Vin să te privesc și să plâng de bucurie știind că sunt copilul tău, iar tu ești aici. Sunt poate doar câteva momente. Totul e să fiu cu tine, Marie, aici unde ești tu. Să nu spun nimic, ci doar să cânt, deoarece inima mi-e plină. Să cânt așa cum păsărica își cântă cântarea ei până la capăt. Pentru că tu, Marie, ești frumoasă, ești neprihănită, ești plină de har. Tu ești creatura, așa cum a dorit-o Dumnezeu la începuturi, ca mugur al creației, nestricată de păcat, așa cum ai ști de la Dumnezeu în dimineața splendorii originare, neatinsă de rău, inefabilă, pentru că tu ești mama lui Iisus Hristos.
Sunt aici pentru a spune simplu de tot. Mulțumesc pentru că existi, Maica lui Iisus Hristos și a mea. Îți mulțumesc, mama mea, regina mea. Amin. Lăudați să fie Iisus și Maria.
Filii hebdem Domini Deus, miserere Domini, Spiritus Sancte Deus, miserere Domini, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere Domini, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro
One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow.
Rumunska, Romania, Rumunska. Romania. Am venit din România, șai, la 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 la. Să o salutăm pe Maria, șai, la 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 la. Ea este măicuța noastră, șa la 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 la. Și la greu ea nu ne lasă, șa la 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 la. Bună seara, Medjugorje! We've come to see our Mother Mary, Queen of Peace, to pray for peace in our hearts and peace in the world. Alleluia!
degne cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te, grande sei tu, nessun degne cose fai, nessun altro è come te, nessun altro è come te. Ecco, avete visto la sofferenza? Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Oh madre mia, n-am văzut nimic. Eu am fost de 54, astea 54 oară la Medjugorje. Dar n-am văzut nimic. Niciun fenomen miraculos, nici pe Maica Domnului, nimic. Așteaptă însă verdictul Bisericii Catolice, iar când acesta va veni, îl va respecta cu sfințenie. Dacă la un moment dat Biserica spune, stop, nu aveți voie să mergi la Medjugorje, eu, deși sunt pro, așa, din momentul acela eu nu mai pun piciorul în Medjugorje. Gloria al Padre che ha creato tutto il mondo per amor, gloria al Signore che l'ha per salvarci dell'amore, diamo gloria allo Spirito divino dell'amor, cantemo al Signore, gloria, gloria, alleluia, gloria, gloria, alleluia, gloria, gloria, alleluia. Salve Regina,
Madre di misericordia, vinca dolcezza, speranza nostra salve, che ricordiamo Terzo mistero glorioso, la nascita di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Către cine voi alerga? Cine mă va milui? Către cine voi scăpa? Cui mă voi ruga și ce ajutor voi cere? Inima mi se zdrobește, cugetul mi se întunecă. Ah, relelor! Deșteaptă-te, ticăloase suflete, și strigă și roagă pe Maica lui Dumnezeu și zi ei: Stăpână, nu mă lăsa să pierd, nu mă lăsa să fiu batjocura ispitelor. Scapă-mă de toate necazurile, că Tu ești ajutătoarea creștinilor, deci și scăparea mea.
preasfântă, stăpână de Dumnezeu născătoare, ceea ce ești mai presus decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii, Fecioară de Dumnezeu aleasă, bucuria tuturor celor necăjiți, dă-ne mângâiere și nouă celor ce suntem în necazuri, că, afară de Tine, altă scăpare și ajutor nu avem. Tu, una, ești mijlocitoarea bucuriei noastre și, ca Maica lui Dumnezeu și Maica milostivirii, stând înaintea prestolului Preasfintei Treimi, poți să ne ajuți nouă, că nimeni dintre cei ce se roagă Ție cu credință nu este rușinat. Auzi-ne și acum, în ziua necazului nostru, pe noi cei ce cădem înaintea Ta și cu lacrimi ne rugăm Ție. Alungă de la noi toate necazurile și nevoile ce vin asupra noastră, într-o această vremelnică viață și, prin atotputernica Ta mijlocire, nu ne lipsi pe noi nici de veșnica și nesfârșita bucurie, într-o împărăția Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Împărăteasa mea cea prea bună, nădejdea mea, născătoare de Dumnezeu, prietena sărmanilor, folositoarea celor neputincioși și ocrotirea celor obișnuiți. Vezi nevoia mea și necazul meu. Ajută-mă că sunt neputincios. Hrănește-mă ca pe un străin. Știi obișnuirea mea, ușurează-mă de ea precum voiești, căci nu am alt ajutor afară de Tine, nici altă folositoare grabnică, nici altă bună mângâiere, decât numai pe Tine, o Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în vecii vecilor. Amin. Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Maica milostivirii, Preasfântă Fecioară Marie, primește de la noi acest rozar prin care vrem să preamărim pe Dumnezeu pentru toată mărirea și darurile cu care te-a înzestrat. Vrem să te cinstim pe Tine ca pe împărăteasa cerului și pe Maica noastră. Mijlocește-ne de la Fiul Tău Iisus, prin acest rozar, toate acele daruri de care avem lipsă, atât noi cât și alții pentru care ne rugăm. Adu-ți aminte îndeosebă, Stăpână, de cei ce au să moară astăzi și de sufletele din purgator. Către Născătoarea de Dumnezeu, acum cu de adinsul, să alergăm noi păcătoși și umiliți, să cădem strigând dintr-o adâncul sufletului. Stăpână, ajută îndurându-te spre noi, grăbește că perim de mulțimea păcatelor, nu întoarce pe serbii Tăi deșezi, că numai pe Tine nădejde te-am câștigat. Mărire Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea niciodată, Născătoare de Dumnezeu, a grăi puterile Tale, noi nevrednici, că de noi ai fi stat înainte rugându-te, cine ne-ar fi mântuit pe noi dintr-o atâtea primejdii? Sau cine ne-ar fi păzit până acum liber? Nu ne vom depărta de la Tine, Stăpână, pentru că Tu mântuiești pe serbii Tăi pururea din toate nevoile.
coboară-ți harul, începând de azi de mâine. Ajută-ne să trecem acest prag, în această lume de roți frătieră păgâne. Noi suntem tineri cu gând curat frumos, suntem flori înnobilând aceste locuri. Pentru noi viața este Iisus Hristos. Vrem să fim foc ce aprinde alte focuri pentru tine. Noi te iubim, ne dăruim cu totul ție, te purtăm în inim, urmăm a ta povață. Iisus, ești har și apă vie, că Tu ești bucuria, adevărata viață. Noi suntem tineri cu gând curat frumos, suntem flori înnobilând aceste locuri. Pentru noi viața este Iisus Hristos. Vrem să